Puișorii dumneavoastră și-au luat zborul, nu mai sunt la grădiniță. Suntem școlari, ba chiar am încheiat primul an de școală, un an greu pentru unii dintre noi, dar eu zic că am scăpat cu bine de acest an. Noi ne-am obișnuit cu ideea că suntem mari, deja... Să nu vă grăbiți, da? Dragi părinți, dragi spectatori, ascultați, v-am invitat la această sărbătoare să vedeți și auzat. Bun venit și bună voi, dragii noștri spectatori, vă urează împreună trupa noastră de actori. Haideți să-l aplaudăm. Într-o bună zi cu soare, am lăsat eu grupa mare și am ajuns mai frățioare în clasa pregătitoare. Doamne, cât mi-a fost de frică, mică am fost cu o furnică. Nu știu cine-i doamna asta, a venit pe noi năpasta. Haideți să aplaudăm! Vreau păpușa mea frumoasă și nu vreau în altă clasă. Vreau să merg la grădiniță, cufundită și rochită. Nu mă sotesc de la 7, vreau să beau un pic de lapte. Eu vreau pauză de masă până mă întorc acasă. Eu nu vreau să fiu cu minte, mi s-a scos pe minte. Vreau să desenez un nas și pe el să pot să zbor. Eu suntem mătănat, dar greu m-am ridicat din foc. Mamica m-a spus mie că bine are să fie. Eu sunt foarte încântat, literele le-am învățat, nici nu e greu ca să citești, dacă un pic se strădește. Cu 2 mă și cu 2A am învățat să scriu mama. Am fost foarte bucuros și îi mulțumesc frumos mamei mele că mi-a fost de ajutor ca întotdeauna. Una este mama una. Păi și tata unde este? Tu și ea tot doi la fel. Nu l-am uitat nici pe el. Și burile la bunica, de la bunul meu cel bun, pe tatăle și-o.
Cu D și R și A și G și O și S, T și E, eu știu să scriu dragoste, căci familia mea toată de dragoste e înconjurată. Să fie cu cea mai mare, să prea care ne dă să mai pe el. Eu vreau să de la surioară că iubesc pe care apare și mai știu că foarte bine se va ține după mine. Literele astea toate parcă sunt cam încurcate, de la anul nu mă încurc, o să încerc să le descurc. Fără număra pedește, uite-l cât se mai gândește. Vai, copilul e anormal, hai să-l ducem la spital. De greșeam și adunarea, cred că ar fi chemat salvarea. Bietul cap de mișcolar, mi-l făcură calendar, fiindcă unchiul e un geniu, ci că musai să fiu geniu. Cifrele le-am cunoscut, de adunare eu m-am temut. Descrie ce să mai zic, dar nu știu că nu sunt mic. 3 copii și 2 pitici, fac 7, ce vrei să zici? Nu! 3 plus 2 fac 5! Din 4 găinuța, de 3 au plecat azi noapte, câte au rămas mai frate? Una! După cum s-a observat, litere ați învățat, mă scrie și mă citiți, însă cu ce socotiți? Uitați, am și eu la mine 2 bănuțe pline cu cifre și cu probleme și alte câteva semne. Să începem timpul, trecem numărat până la 10. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Am numărat corect? Da. Glăduț. Văd că v-ați adus aminte, acum să luăm pe sărite. Numărați din 2 în 2 până la 10 și înapoi. 0, 2, 4, 6, 8, 10. 10, 8, 6, 4, 2, 0. Suntem cumiți? Numărați chiar foarte bine, acum fiți atenți la mine, pe o piană de copac, de păsări s-au așezat și mai bine încă 7, câte sunt acum toate? 10. Dominic. Bravo, bine ați gândit, lasă că vă dau de făcutit. Putem moșa Andrei, dau vreo 10 minușei, 6 pleacă la emaș, câte curte v-au rămas? Dar noi știm că anul are zile, săptămâni și luni. Asta înseamnă prin urmare că tot anul să fie mai bun. Săptămâna noastră are cam 5 zile lucrătoare. Luni, marți, miercuri, joi, vineri. De o ne odihnim intens și din nou să colorăm. Sâmbătă, duminică. Știu că floarea înflorește, după ce s-a dus la crește, am plantat și o floare și aștept să crească mare. Am aflat că univers, planetele au mergit ca 3 de la soare, e pământul, frățioare. Știai că floarea aceasta bună se-i nomene să numește sute și legune mai sute ca să cresc. Acum sunt mai răbdător, le dau colegilor un creion și zâmbem drum pentru că mergem pe același drum. Fără jucării de acum, clasa întâi de 6 în drum, cu ghiozdan și ABCD, sunt mândru că sunt școlar. Școlăriți și școlărițe, băieței și voi, fetițe,
caiet cu pătlățele, numele scriu adun mărgele, dar pe cel cu liniuțe scriu cuvinte drăguțe. Foarte tare a fost la pregătitoare. Am cântat, desenat, litere am învățat. Clasa 1 nu mai are cum să mă sperie acum. Da. Dragă mamă, dragă tată și bunica și bunicul, lasă-mă în vara asta să mă joc mai mult un pic și promit că de la toamnă voi fi tare ascultător, mai ales în clasa 1 însă să fiu silitor. Ora e plecat la școală, veseneam ieșit și noi. Pe străduța școlii noastre ne îndreptăm cu pași vihoi. Suntem mari, noi acum suntem școlari. Suntem mari, noi acum suntem școlari. Uită-te ce bine-mi șade cu ghiozdan și abecedar. De la mama am ghiozdanul, cartea am primit-o în dar. Suntem mari, noi acum suntem școlari. Suntem mari, noi acum suntem școlari. Vine-mi pare, eu era pot să cresc mare. Aștept să vină. Și aștept toamna ce vine. Aștept toamna ce vine, cu încredere în mine. David? De acum înainte multe vom afla. Se pare că școala știe ceva, dar pentru vacanță să ne pregătim, că în clasa 1 pe să fim. Pe vaporul clasei ne marcăm cu toții voioși, lăsând clasa pregătitoare celor mici plângăcioși. De acum înainte să țineți minte că nu mai suntem elevii clasei deștepți și fericiți. Rămâi cu bine, clasa pregătitoare, cu mult regret te părăsim și nu vom uita că de la tine știm să citim, să socotim. Acum să strigăm toți într-un glas, școală bună, bun rămas! Ne vedem peste 3 luni și mai harnic și mai bun! Vacanța o să fie, în curând pornim la mare, cu nisip și cu vapoare. În curând pornim la munte, unde iarna se ascunde. Hei, vacanță minunată, te aștept ca niciodată. Vacanța e o țară fermecată, vacanța e o carte colorată, o carte mare plină cu povești și de ești mic acolo te oprești. Vacanța e o țară fermecată, vacanța e o carte colorată, o carte mare plină cu povești și de ești mic acolo te oprești. și ne aplicăm, dar ține și de coroniță, copilași. Ne aplicăm. Puțin. Bravo, bravo. Și de cei mai frumoși. Bravo, puișori. Care să meargă cu noi acasă, 3 luni de zile să aibă grijă de noi și după aceea să vă văd pe ele la grădinele. Pentru băieței avem pe Michi și pentru fetițe pe mine, da? Le punem așa de mânuță. Dă bine mie mânuță. Și le dă doamna la fiecare, da? Doamna, eu am. Hai puțin, doamna. Puțin. Hai să vedem. Hai să vedem. Hai să vedem. Hai, iată. Care au se face și la lege. Fetițele și a fetițe, așa plecă de doamna, da? Hai,
Darius! Unde este Teo? Ea lui Teo, nu-i așa? Da, că îmi fac eu acum. Uite, acum mai sus. Alături de copiii dumneavoastră, atât de frumoși în această zi, cu noi astăzi în curtea școlii. Bună ziua, vă spun și eu. Vom începe cu premiera de la clasa pregătitoare, cu cei mai mici și cei mai nerăbdători, care anul acesta au văzut ce înseamnă cu adevărat școală. Suntem copii, așa cum ne-a spus și părinților puțin mai devreme, suntem copii buni, suntem copii cu minți și astăzi vom primi diplomele pentru munca depusă pe tot parcursul anului școlar. Noi la clasa pregătitoare nu am avut calificative, vom primi diplomă de absolvire, dar înainte de această diplomă vreau să premiez copiii care ne-au reprezentat anul acesta la cele două concursuri, Caravana Cuvintelor și Caravana Isteților, și vom începe cu ei. Îl voi premia pe Miolescu Răzvan Gabriel pentru punctajul de 100 de puncte la etapa județeană a concursului Caravana Cuvintelor. Felicitări! Tot 100 de puncte la Caravana Cuvintelor a luat și Stănciugel Miruna Andreea. Felicitări! Și mai avem la Caravana Cuvintelor la etapa județeană pe Ioana Andrei David. Felicitări! Cuvintelor a avut și etapă regională la care copilașii noștri au mers la Craiova și s-au calificat Stănciugel Miruna Andreea și Miolescu Răzvan Gabriel. Concursul Caravana Isteților la matematică am avut punctaj de 100 de puncte la etapa județeană, Miolescu Răzvan Gabriel. Tot 100 de puncte Stănciugel Miruna Andreea. Și tot 100 de puncte am avut Bușe Darius Ilie. Și vom premia și pentru participarea la etapa regională a concursului Caravana Isteților, toți cei trei care au mers la Craiova, Stănciugel Miruna Andreea, Miulescu Răzvan Gabriel și Bușe Darius Ilie. Vreau să vă felicit pentru curajul vostru, au mers singuri la Craiova, au fost împreună cu toți copiii din județ și au făcut față cu brio. Felicitări și la anul sper să fim și mai mulți, da? Wow! Și acum acordăm diplomele de absolvire pentru primul an din viața de școlar. Miulescu Gabriel. Felicitări! Stănciugel Miruna Andreea. Haide, mergi să-i dai lui doamna. Îi dai lui doamna acum. Moțoi Ștefan Alexandru. Trebuie să-i le dai lui doamna acum. Bușe Darius Ilie. Popescu Daniel. Ioana Andrei, vă doresc vacanță plăcută și vă aștept cu forțe proaspete în clasa 1, da? Felicitări,
dragii mei! Felicitări! Da. Hai, domnul! Mânătârga Andra Ștefania, care au primit diploma 3, Borneș Ștefanel Ionuț.